Bună ziua, dragii mei telespectatori, bine ne-am reîntâlnit. Astăzi voi face rezumatul zilei de ieri, dar nu înainte de a începe vreau să vă mulțumesc pentru vizionarea vlogului și pentru distribuirea lui. În mod special, Maia Golovin, Florica Perca, Duță Nicoleta, vă îmbrățișez cu drag, a voastră, Pandele Laura. Și acum să începem. Dragii mei telespectatori, vreau să vă aduc la cunoștință că ieri m-a contactat înainte de emisiunea de la ora 5, cred că admina Aurorei, după care și Aurora. Ce să văd, dragii mei telespectatori? Încă o dată am avut dreptate că cei mai tupeiști oameni și proști sar de fund în sus când le arăți defectele, când scoți în evidență defectele lor. Nu am înțeles-o pe acea admină, Izabela, o fostă admină de-a ei. Dragele mele, tot nu v-ați convins de 2 ani de zile de când sunt pe YouTube că sunt o femeie verticală și că nimeni nu mă va corupe să nu taxezi pe cei care au un caracter mai puțin, ok? Cum ți-ai permis, dragă Izabela, să mă contactezi și să mă cerți că n-ar trebui să vorbesc de Aurora, că este ruda ta? Total minciună. Și dacă era ruda ta, crezi că mă oprea cineva? Crezi că mă oprei tu? Să vă fie rușine. De aici am înțeles un lucru. Că și aia a avut dreptate când ți-a dat papucii, măi Izabela. Măi, nu știu ce vă credeți voi, adminele astea, buricul pământului, ce vă credeți? Că nu vă înțeleg. Sunteți fanatice? Între mine și voi e o diferență de la cer la pământ. Și acum să mă audă și Aurora și toți concurenții. Eu nu fac vloguri ca să mă aflu în treabă și să vă laud. Eu fac vloguri pentru viitorii noștri tineri. Să nu vă ia drept exemplu. Scot în evidență ce aveți voi mai urât și ce se promovează la televizor și din motivul ăsta am ieșit. Dar nu vă duce capul și nu înțelegeți că nu ăsta este scopul meu. Scopul meu este să vă scot în evidență defectele. Repet, viitorii noștri tineri să nu vă ia drept exemplu. Nu-mi place ce se promovează în această emisiune. Borfași, prostituate, videochatiști și mai nou acum vedem că și amante. Dragii mei telespectatori, îmi cer scuze pentru introducerea asta, dar vreau să înțeleagă acești concurenți needucați care mă contactează și sunt deranjați că le scoatem noi telespectatorii în evidență și că nu ne place caracterul lor. Dar dacă de aici înțeleg că nu vă duce capul, ați sta pe pernă și v-ați gândi că oamenii înțelepți așa fac. Stau pe pernă și se gândesc, mă, de ce îmi spune femeia asta sau oamenii ăștia? De ce? Oare vina nu este la mine? Dar voi faceți precum prostul. Prostului când îi spui că a greșit, sare de fund în sus. Ceea ce a făcut și Aurora. Dragii mei telespectatori, că de ce vorbesc de ea că dansează? Draga Aurora, ți se pare că ai un dans de bun simț? Mi se pare că te bățâi și că te coțăi. Asta e părerea mea. Ce-am mai văzut la ea, dragii mei telespectatori, pentru că am avut ocazia să vorbesc cu ea prin vocale, să văd că minte cu nerușinare și în emisiune și cu mine. Apropo, Aurora, eu ți-am spus că ai sânge în instalații. Da, asta este expresia mea. Dar tu să-mi spui mie că sunt pe ulei, asta deja e o expresie de bordel, de bar,
Birt de la de ultimă speță. Țin să-ți aduc la cunoștință că nu-mi place alcool. Mă respect prea mult ca să fac șprițuri precum bărbații, cum faceți voi de altfel. Că se vede de la prima strigare. Cum vă arată tenul, cum aveți comportamentul la vârsta voastră. Dragii mei telespectatori, dați-vă și dumneavoastră cu părerea despre această Aurora, că a fost foarte deranjată că am spus într-un vlog că nu-mi place comportamentul ei. Ca acum, ce să vedem? În emisiunea de ieri, că a primit un mesaj doamna moderatoare că ea ar fi amantă. Ea, bineînțeles, că s-a văzut pe fața ei că minte. Și am să vă spun concret cum s-a încurcat cu propriile ei minciuni. Că mi le-am notat ca să știu exact cum s-au întâmplat lucrurile. Doamna moderatoare îi aduce la cunoștință mesajul la care ea spune nu este adevărat. Cunosc patroana și m-a angajat pentru petreceri. Și încă țin legătura cu ea, chiar m-a sunat dacă sunt bine și dacă am ajuns bine. După câteva minute, doamna moderatoare o întreabă. Domnul și doamna știu că ești în puterea dragostei? Nu, nu știu. Că eu vorbesc cu ei doar când mă cheamă la petreceri. Păi când spui adevărul, Aurora? Că parcă mai devreme spuneai că te-a sunat să te întrebe dacă ești bine și dacă ai ajuns bine. Deci, dragii mei telespectatori, și-a dat singură cu bâta în cap. Faceți diferența între Victor, care a primit un mesaj că ar avea doi copii și mai vin încă doi, băiatul săracu era pe altă planetă, chiar nu știa despre ce este vorba. În schimb, această duduie, care are aspect de 40 de ani, este foarte afectată de ce a spus. V-am mai spus, dragii mei telespectatori, că pe gură ne iese ce vrem, dar fața ne trădează. Ca să vedem acum cu ochiul liber că această Aurora este mincinoasă și că a venit chitită pe emisiune, nici de cum pe Alex, și a început de nicio săptămână să se dea în stampă și să ne arate că ce. Mai și spune, stați să fiu difuzată și o să vedeți ce părere vor avea telespectatorii. Ce crezi, Aurora? Ești horror! Horror și se vede de la o poștă că ești o mare, mare mincinoasă și că ești ahtiată după bani. Vă spun din propria experiență. Eu având firme de 20 ceva de ani. Credeți-mă, genul ăsta de pițipoance caută patroni cu gura deschisă. Mie mi s-a întâmplat, dar am un soț care mă iubește prea mult și mă respectă foarte mult și mi-a atras atenția de multe ori. Vezi, dă-o afară, că nu e ok. Și eu, credulă, nu, ce are, e ok. Și mi-a zis, da, te iubește, ține la tine. Hai să-ți demonstrez. Și i-a dat întâlnire. Dar ce credeți? Eu eram cu soțul meu la braț. Cam asta se întâmplă cu Aurora, care vrea să facă acum pe fata nevinovată și se victimiza la mine, că, cum s-a victimizat și în emisiune, că ea a fost foarte necăjită. Păi și dacă ai fost necăjită, asta înseamnă că trebuie să spargi casele la femei? Femeia te-a angajat și tu vrei să iei bărbatul? Și mai cer probe. Ce probe mai vrei? Că Adelina, dragii mei telespectatori, s-a văzut cu ochiul liber că spune adevărul. Că ea se laudă. Că trăiește cu patron. Dați-vă și dumneavoastră cu părerea. Cine credeți că minte? Aurora sau Adelina? Adelina a spus destul de clar. După care vine Aurora și spune poate chiar ea este cea care a dat mesajele. Păi, dragă, se vede că nu te duce cap. Păi dacă era Adelina și tu nu știai despre ce este vorba, de ce ai mai confirmat înainte? Vezi, măi, Aurora, mă,
Cum te contrazici singură și cum te încurci în propriile tale minciuni? Păi tu ai confirmat că îi cunoști, că lucrezi la restaurantul respectiv, că vorbești și cu patronul și patroana, după care vii și spui, păi nu, Adelina poate a trimis mesajele, Adelina nu avea de unde să știe, decât de la tine. Și, dragii mei telespectatori, acum avem o vârstă. Fum fără foc nu iese. Vi se pare că această Aurora este sinceră? Din punctul meu de vedere, nu. În primul și în primul rând, faptul că a avut obrăznicia și nesimțirea să mă contacteze pe mine și să spună că nu e adevărat, de aici îmi spune tot. Și în astea două sezoane, credeți-mă, că doar concurenții needucați au avut tupeul să mă contacteze. Și vedeto, Aurora, că îmi spune că fac bani pe spatele lor. Să știi că dacă nu erai tu, era alta. Nu, fac vloguri și nu bani, că banii pentru mine, de aici să-mi dau seama că nu cunoști oameni. Fac vloguri pentru caracterele astea josnice. Repet, să nu fiți exemplu de urmat pentru viitorii noștri tineri. Așa că Aurora, un mare dislike. Un mare dislike, că se vede după felul cum te îmbraci, după felul cum te exprimi, după atitudinea pe care ne-o afișezi, ce hram porți, duduie, Aurora. Crede-mă că spui că ești mama concurenților. Să-ți fie rușine. Și ție, Izabela, să nu mai mă căutați. Înțelegeți un singur lucru. Nimeni nu mă va corupe să nu vorbesc. Nimeni nu va pune mâna la gură. Sunt o femeie prea verticală ca să fiu înduplecată de astfel de caractere. Îmi pare rău că nu v-ați dat seama. Asta e. Acum v-am spus-o clar. Închid subiectul cu această Aurora, că deja mi-e silă, dar ea se crede că va fi un boom în emisiune. Da, ai fost un boom în jos. Rușine. Ne-ai făcut și tu de râs. O altă româncă care nu se respectă, care nu are demnitate. O angajează o doamnă ca să-i fure bărbatul. Rușine. Rușine să-ți fie Aurora. Și mai vii în emisiune și spui că ai venit pentru Alex, când tu, de fapt, ai venit să te afirmi și să te vadă domnul. Da, ai de capul tău. Mi scârbă. Dragii mei telespectatori, acum să revenim la concurenții noștri ăștia mai vechi, care ne-au mâncat ficații, și anume Maria și Marinescu. Dragii mei telespectatori, din punctul meu de vedere, Maria încă o dată ne arată cât de parșivă și cât de vicleană poate să fie. Ba din contră, acum două emisiuni, a spus clar că ea este multifuncțională, că ea plânge și râde la comandă. Aseară am primit o părticică dintr-un live de-al ei. Am înțeles că aseară l-a făcut, nu știu exact. Și tot spunea că să ne uităm la familiile noastre, la părinții noștri, că așa se ceartă și ei, cum se ceartă ea cu Marinescu. Măi Maria! Măi Maria, dă-ți cu reveneală, măi fetiță! Tu poate ai văzut la părinții tăi că mama ta se ceartă cu tatăl tău și după aceea îl caută pe vecinul de la trei. Dragă, să știi că eu am văzut la părinții mei și eu cu soțul meu mă cert. Că nu există căsnicie fără certuri. Nu există. Cine spune lucrul ăsta, minte cu nerușinare. Dar sunt certuri de-astea de moment. Nu, gata, plec și mă duc la vecinul. Sau mă duc la prietenul și beau o cafea și îl pun să mă pupe. Păi afară faci și finalizarea, drăguță. Și să-ți fie rușine că poți să afirmi așa, că atunci ne ducem cu gândul că asta ai văzut la mama ta. Dacă spui aceste lucruri. Păi tu te ceri cu Marinescu, după care îl pui pe Romeo să te pupe, după care îl pui pe Alex să se dea la tine, după care vii și te dai la Ronaldo. Și mai faci și de-alea cu pletele alea. Zici că ai 12 ani. Vai de tine! Vai de tine, Maria, că te-ai făcut de tot râsul!
de tot râsul. Iar Marinescu, scuză-mă că-ți spun, ești mai prost precum Codruț. Ești mai rău decât Codruț. Cum să accepti o astfel de femeie să te umilească în felul ăsta, după care să fii s-o pupi? Păi ajung la vorbele aiei, Marinescu, că Maria te are cu ceva la mână. Și atunci stai să-i faci jocul ca nu cumva să te facă de râs. Dar ce crezi? Era mai demn și mai onorabil pentru tine dacă nu stăteai sub papă cu Mariei și nu te amenința, Maria, că nu te mai înțeleg. De sincer, nu te mai înțeleg. Să nu-mi spui că pentru finală. Păi e prostituție. Ceea ce faceți voi este prostituție. Nu mai aveți demnitate. Vă vindeți pentru bani. Vă vindeți demnitatea și vă călcați demnitatea în picioare. Cum să poți să stai cu o femeie de genul ăsta, după care femeia asta vine la tine? Andrei a spus în baie. Dar i-a spus, nu în WC-ul. N-am fost în WC-ul, am fost în duș. Măi, Maria! Păi nu te-a sunat tăticu să-ți spună, fă, ce cauți sub duș cu Marinescu? Să-ți fie rușine, halal femeie. Și mai râs de Andrei, Maria, că n-a pupat-o nu știu cum pe aia, păi din contră. Tu te-ai făcut de râs, femeie, că ai fost la hotel cu Marinescu, că intri sub duș, nu mai ții cont că ești într-o emisiune, intri în duș cu Marinescu, ca să ce? Da. Ai dreptate. Noi suntem copii și nu înțelegem. Oricum tu ai spus că ai fost de 3 ori la hotel și ați jucat bambilici. Și ce mai vedem, dragii mei telespectatori, că deja se vede cu ochiul liber că este teatru? Mi-a plăcut foarte tare de moderatoare când a spus, sper, acum v-ați împăcat, sper ca peste 2 zile să nu vă certați, că deja ne-am plictisit și vă ignorăm. Deja nu mai vă suportăm. În ghilimele, astea sunt vorbele mele. Dar ceva de genul. La care Marinescu a început să zâmbească către Maria cu interpretare și a spus ceva de genul. Ți-am spus? La modul, ți-am spus că scenariul tău e foarte prost și că nu vom fi credibili. Și ce face Maria? Se activează, că prostul asta face când vede că e prins cu o caua mică. Ce? Cum? Adică ce vrei să spui, Marinescu? Că ce? Păi, a spus, privirea și-a ta și-a lui. Că, de fapt, tu ești capul acestui scenariu de proastă factură și te-ai făcut singură de râs, de aici, inteligență zero. Crede-mă, Maria, zero! Și rău îmi pare de Marinescu, că ți-a căzut în plasă și că și-a luat un hate foarte mare. Dar n-ați ținut cont de un lucru, că în finală contează foarte mult și părerea, voturile telespectatorilor. Oare câți susținători mai ai, Maria? Cam înțeles că nu prea mai ai. Bine a spus Radu, că ești hulită într-un mare fel și din alcoolistă falsă, perversă, mincinoasă nu ești, decât așa ești etichetată. Iar Marinescu, crede-mă, că ești pui de cățeluși. Puiul ăla de cățeluși care îi dai lapte de la orice cățea. Cam asta văd eu la tine, Marinescu. Ți-ai luat o mare țeapă cu Maria. Când tu erai în top, ai căzut urât, pentru că Maria ne-a arătat că nu te iubește, că face doar pentru materiale și să ajungă finalistă. Dar finalistă în felul ăsta, îmi pare rău, dar nici tu nu meriți locul de finalist. Atâta timp cât ai suportat atâtea luni în emisiune, multe, și pe ultima 100 de metri te-ai lăsat porcăit și călcat în picioare de acest specimen, Maria. Oare îți mai meriți premiu? Nu, Marinescu. Nu, pentru că ne-ai demonstrat că ești fals. Asta e problema. Puteai foarte frumos să spui tuturor telespectatorilor, dragii mei, am încercat să fac cuplu cu fetița asta, femeia asta, individa asta, dar nu merge. Nu ne,
Nu suntem pe același calapod. Și erai mult mai credibil. Ți-a spus bine aia și i-a spus bine Mariei. Cum faceți cuplu că Marinescu nu te suportă? Din psihopată nu te scoate? Păi și atunci nu e clar că este teatru. Și că ați luat un premiu nemeritat. Și te-am văzut în grădină, măi Marinescu. Crede-mă că tot ce i-ai spus Mariei nu am văzut decât la Livian. Cât voi fi eu în emisiune, nu las pe nimeni să se lege de tine. Marinescu, ești rău. Rău de tot, credem. Cât te-am apreciat atât de mult. Te hulesc, nu. Nu mai îmi place de tine. Nu mai îmi place că ai fost hoț și ești și tu pervers, la fel ca Maria. Rămâneai singur și crede-mă că erai de toată stima și tot respectul. Cum veți lua premiu? Spunând că ați mințit, oare vă simțiți bine? Măi, toți trei, toate trei cupluri, veți câștiga, că la un moment dat unul dintre cuplurile astea trebuie să câștige. Unul din voi, da? Dar veți fi mândri? Credeți-mă că toată lumea o să spună, vai de viața voastră, și voi ați arătat minciuni, nu iubire. Dar, repet, dragii mei telespectatori, nu este decât staful de vină și moderatoarea că au acceptat de la bun început vulgaritate, obrăznicie, violență, oameni fără caracter. Dacă Alexandra era eliminată de la bun început și nu se instala mahalaua în această casă, credeți-mă că era un sezon ca celelalte două. Dacă aduceau concurenți precum Ronaldo, Ayan și mulți care au fost acum, îmi scapă numerele, era o emisiune adevărată. Dar în sezonul ăsta ce am văzut? Decât femei de joasă speță, bărbați care se cred bombardieri, dar ei nu și-au șters nici mucii de la nas, le este frică de întuneric, au acte de-alea de jilava, un fiasco total. Asta e, dragii mei telespectatori. Ce mi-a plăcut de Adelina? Mi-a plăcut cât am taxat-o eu pe Adelina. Ieri mi-a plăcut foarte mult de ea, că a punctat foarte bine. Și la Aurora și la Maria. Maria! Noi, dragii noștri, dragii mei telespectatori, ne întrebam de ce Amira și cu Maria s-au împrietenit așa tamnesam cu Adelina. Dintr-o dată, cum și concurenții și-au pus întrebarea. Ca acum să vedem că Maria i-a spus Adelinei să se dea la Marinescu ca să poată să plece. Nu! A spus bine. Păi ea vroia să plece din emisiune și își făcea programare la unghii. Măi mincinoasă! Măi mincinoasă, o să-ți fie rușine, Maria! Că deja ți-ai pus o etichetă. Cine te mai crede pe tine? Ai spus atunci cu plânsul că nu ai plâns până ți-a venit moderatoarea și a spus, ba da, ai plâns. Și abia atunci ai lăsat-o. Ești o mincinoasă din cap până în picioare, se vede pe fața ta că minți. Păi dacă vroiai să pleci, puteai să pleci fără nicio chestie. Dar tu vroiai materiale. Tu de asta te-ai dat la Adelina. Că mai vroiai să faci pe victima. Mai vroiai să scoți în evidență că Marinescu nu este corect cu tine și că se uită după alte femei, ca să vezi cât de diabolică ești și că nu-l iubești pe Marinescu. Asta este, dragii mei telespectatori, această emisiune și această Maria și Aurora și Alexandra. Deci credeți-mă că sunteți praf din toate punctele de vedere. Iar tu, Amira, să-ți fie rușine. Păcat de tine că ești frumușică și ai carismă. Și stai în spatele acestei diabolice, Maria, ca să șteargă cu tine pe jos. Ca să te bage pe tine scut în fața tuturor. De ce trebuia tu să o iei pe Adelina și să vă dați la Marinescu? Să înțeleg că te plătește? Amira,
Să-ți fie rușine. Un mare dislike. Tu trebuia să te desparți de Maria imediat cum ai văzut că e parșivă. Dar atunci înțeleg că și tu ești parșivă, la fel ca Maria. Un mare dislike din partea mea, Amira. Că acum am văzut cu adevărat ce-ți poate și ție capul. Și Alex la fel. Alex, să-ți fie rușine. Că credeam că ești și tu un bărbat cu o coloană vertebrală și imparțial. Ca să văd acum că de fapt îl atași pe Ronaldo că o căuta pe Maria. Păi atât de mult te duce capul. Și Maria ce ți-a spus? Că nu e frumos ce faci? Deși tu ești părtinitor. Rușine, Alex. Dragii mei telespectatori, în emisiunea asta avem parte numai de parșivi. Niciunul nu este sincer și real. Nu au demnitate, nu au coloană vertebrală. Să vă fie rușine. Cel mai urât sezon, cel mai fals sezon. Acest sezon trebuia să se numească Teatru Puterea Dragostei. Nu Puterea Dragostei. O ficțiune de cea mai proastă factură, cu cei mai josnici actori amatori. Asta e. Dragii mei telespectatori, vă las, mă grăbesc foarte tare și vă doresc un weekend minunat. Ne vedem la următorul vlog să vedem ce mai face amanta asta, Aurora, care nu vrea să recunoască Maria, care e falsă din cap până în picioare, Alexandra, să vedem ce mai dau din ei. Vă pup cu drag a voastră, Pandele Laura.